Bună dragilor și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul v-a atras, înseamnă că aveți aici cu siguranță mesaje pentru dumneavoastră. Haideți să vedem ce dorește tarotul să vă transmită. Pentru unii văd că aveți de-a face cu o persoană ușor falsă, o persoană foarte sensibilă, care își urmărește mereu interesul, care pur și simplu este preocupată mereu de starea sa de bine, de confortul său. Cred că voi suspinați după această persoană în unele cazuri. Poate vă doriți foarte mult să mergeți undeva, să călătoriți undeva, să vă relaxați alții. Văd pe cineva care disperă, cineva care suspină, dar totuși văd și o persoană falsă în egală măsură. Încercați să fiți atenți aici. Alții este ca și cum sunteți puțin dezamăgiți sau puțin supărați pe o persoană din viața voastră amoroasă, da? Pe iubit, iubita. Văd o persoană care suspină, o persoană care plânge aici, căreia îi pare rău. Văd o reacție foarte ciudată, o reacție puțin disperată a unui prieten sau a unui grup de oameni. Parcă sunt niște femei aici care au niște discuții foarte aprinse, foarte ciudate. Mai văd o persoană care se poate ocupa cu afaceri, cu ideea aceasta de comerț, o persoană care se întoarce cu spatele la tot acest scandal de aici, pentru că în unele cazuri văd că e vorba de o persoană care nu a făcut ce trebuie, într-o situație care ține de străinătate, de o călătorie îndepărtată, de internet, deci cineva a făcut aici ceva. Văd o persoană care vrea să plece, o persoană care vrea să părăsească ceva anume. În alte cazuri, dacă este cineva care nu prea dispare dintr-o relație sau lucrurile stau puțin pe loc, să știți că aici e vorba de niște bani la mijloc. Cineva stă și păzește niște bani. Este o persoană care stă și suspină, stă și analizează lucrurile. Văd o supărare a unei femei de care este posibil să auziți. Iarăși. Cineva se gândește aici foarte mult la niște bani, este foarte bulversat sau foarte bulversată din acest punct de vedere. O persoană care are niște probleme cu banii, dar este ca și cum are un inamic sau are o persoană care vizează așa ceva. Și văd un bărbat care este foarte stresat pe zona aceasta financiară. Parcă are legătură cu o negociere, cu ceva anume. În schimb, repet, este cineva aici care vizează niște bani, o persoană care își urmărește foarte mult interesul. Văd o speranță foarte mare pe care o aveți și care ține de o casă mare, de o instituție. Iarăși. O să clarificăm puțin. Wow!
Dragii mei, pentru cei care vă aflați într-o relație de trio sau vă aflați într-o relație în care lucrurile nu prea funcționează, încercați să fiți puțin atenți la această persoană, pentru că lucrurile aici nu sunt chiar atât de blânde pe cât le vedeți voi. Cineva cam își urmărește interesul. Văd că stați și așteptați ceva, așteptați să plecați undeva. Văd un bărbat aici care are în minte două femei. Una dintre ele îi aduce multă agitație, una dintre ele este supărată, suspină după ceva anume, își dorește ceva anume, iar cealaltă femeie, văd că are niște bani pe lângă ea și aceasta își dorește foarte mult acești bani sau își dorește să strângă niște bani pentru ceva anume. Nu este neapărat de dragoste. Pentru unii da, pentru alții pur și simplu pot fi persoane din jurul vostru. Cineva visează la dragoste, cineva visează la stabilitate. Dacă sunteți într-o relație cu cineva, să știți că această persoană se gândește mereu cum anume să vă liniștească, cum anume să vă aducă un confort anume. Poate un cadou sau ceva ce vi se propune, ceva ce vi se oferă. Și văd o veste, da? O veste pe care o primiți și care, nu știu, poate veni de la locul de muncă, dar ideea este că această veste este în favoarea unei persoane, cineva care decide, cineva care își urmărește aici interesul, așa cum v-am spus. Aici parcă este o luptă de bani, o luptă pentru o stabilitate financiară sau dintr-un alt punct de vedere. Poate ați fost la o petrecere sau mergeți undeva, vă întâlniți cu niște persoane dragi vouă, stați de vorbă. Aici văd o persoană care are niște probleme de sănătate, să știți. În schimb, sfatul aici este să încercați să vă mențineți cât se poate de pozitiv, de ferm. Să aveți încredere în persoana care este cea mai apropiată de voi și care tot se gândește aici cum anume să vă fie bine, cum anume să vă echilibrați. Pentru că totuși văd ceva foarte stabil, ceva foarte serios care o să se întâmple. Poate fi ceva care ține de niște bani sau de un cadou, ceva ce vă place vouă. Vreau totuși să văd ce cu această persoană falsă aici. Da, este cineva care se gândește foarte mult pe zona aceasta financiară, cineva care tot stă, încă nu acționează, tocmai pentru a ieși cât mai bine dintr-o situație anume. Cineva care știe foarte bine să obțină ceea ce își dorește. Dacă voi vă doriți ceva anume și un confort, să spun așa, pentru sufletul vostru, este bine să mai stați, să mai așteptați, să mai analizați lucrurile. Puteți primi o ofertă sau puteți să cunoașteți pe cineva care o să dorească, da? Sau care vrea ceva stabil cu voi. În schimb, repet, e bine să vă gândiți puțin și la propriul vostru confort. Nu vă aruncați cu capul înainte. Hai să vedem ce cu dragostea voastră. Voi aveți o ușurare în dragoste, o eliberare. Cineva pleacă. O femeie pleacă. E ceva ce vă doriți voi mult aici, dar mai durează puțin, ca să spun așa. Este cineva care
nu pleacă până nu-și atinge această zonă de confort. Vreau să văd puțin ce este cu acest bărbat. Să dau puțin cărțile. Bun, este cineva care, așa cum vă spuneam eu, se gândește foarte intens cum anume să stabilizeze o situație. Poate fi ceva ce ține și de o persoană cu uniformă, de o instituție, de ceva public, ceva în văzul oamenilor. Foarte interesant. Haideți să vedem și zodiile implicate. În primul rând, văd aici zodia Vărsător, Taur, Scorpion, Leu, Fecioară, Balanță, Gemeni, foarte puternic. Bun, dragii mei, acestea au fost informațiile pentru voi de această dată. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare. Nu uitați să apăsați butonul de like dacă v-a plăcut citirea, să vă abonați canalului, să apăsați clopoțelul. Sunt funcții absolut gratuite pentru toată lumea, iar pentru cei care doriți să mă ajutați în acest proiect, vă invit să dați un videoclip, o citire unui prieten sau chiar și această citire dacă v-a plăcut, pentru a ne aduna un număr cât mai mare. Eu vă mulțumesc frumos și vă doresc o zi sau o seară binecuvântată!